Bună ziua, sunt Andra Kiper, sunteți la televiziunea liceenilor și vă voi prezenta jurnalul. Din ce în ce mai mulți tineri se orientează încă din anii de liceu spre studiul în alte țări. În opinia lor, facultățile din străinătate le pot oferi mai multe oportunități decât o fac cele din România. O parte dintre tineri, după absolvire, se întorc în țară. Erasmus este un program de bursă dedicat tinerilor care își doresc să studieze în străinătate. Mulți dintre studenții Universității de Vest aleg această oportunitate, dar există și străini care vin să învețe la Timișoara prin acest program. Cred că este vorba despre un elan de a dori mai mult, de a compara lucrurile, acumulând o anumită experiență după un an, doi ani de zile în cadrul Universității de Vest. Nu toți tinerii consideră că este important să studieze în străinătate. Am speranța că în viitor o să putem să schimbăm ceva. De fapt, noi suntem generația care reprezintă viitorul. Mai este plec în străinătate pentru că pe piața pe care vreau eu să merg, piața de relaționist, comunicare, eveniment, organizator de evenimente, mi se pare mult mai extinsă în străinătate. Unii studenți decid să ia parte la experiența studiului în străinătate pentru a se perfecționa și pentru a aduce apoi beneficii țării de unde vin. Alții aleg să rămână acolo unde au învățat. Am făcut un master în străinătate, m-am întors din România, am făcut un doctorat în România, dar în timpul ăla am plecat în mod constant în străinătate, în stagii de cercetare și m-am întors din nou în România, pentru că vroiam cumva să împărtășesc din experiența pe care o aveam la nivel internațional. 2007 a fost anul în care primii studenți din Timișoara au beneficiat de programul Erasmus. Peste 35 de firme din regiune și-au prezentat ofertele de angajare în domeniul mediului, zootehniei și agriculturii. Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară a Banatului din Timișoara a fost gazda evenimentului. Raisa Lăpuște știe dacă studenții au fost interesați de oferte. Bună seara, Raisa! Bună seara, Andra! Câteva sute de studenți și de tineri absolvenți s-au arătat interesați să-și găsească un loc de muncă. Dintre cele mai căutate slujbe au fost cele în domeniul zootehniei. Studenții Universității Agricole spun că este greu să găsești un loc de muncă în domeniile de activitate pentru care au fost pregătiți. Manifestarea are tradiție la Timișoara. Conducerea Universității de Științe Agricole consideră benefică întâlnirea studenților cu viitorii angajatori, indiferent de specializarea tinerilor. Astfel, absolvenții află din timp ce li se poate oferi pe piața muncii din regiune. La târguri de locuri de muncă au fost disponibile 99 de slujbe. Asta, în condițiile în care, în fiecare an, Universitatea Timișoreană lansează pe piața muncii aproximativ 450 de specialiști, dintre care majoritatea sunt medici veterinari. Mulțumesc, Raisa! Artă, pasiune transformate în carieră. Este dorința unei tinere de 19 ani care pictează de când se știe. Încurajată de părinți și profesori, ea își urmează cu ambiție drumul pe care îl consideră vocația sa. Ștefania Crișan, o studentă în anul 2 la Facultatea de Arte și Design din Timișoara, își dorește ca într-o zi prin operele ei să le transmită oamenilor un mesaj. Cea mai mare dorință a mea este ca prin arta mea să transmit un mesaj profund lumii, care să ajute la a crea o lume mai bună. Ștefania a descoperit că are o pasiune pentru pictură încă de când era de o șchioapă. A început să-și dezvolte aptitudinile participând la diferite concursuri de pictură religioasă și desen. Poate că cel mai mulțumită poate a fost atunci când am participat la un concurs de pictură religioasă. Au fost mai mulți oameni care m-au încurajat. Profesorii, toți profesorii pe care am avut și învățătorii și educatorii. Cam toți profesorii cu care am intrat în contact și părinții, dar nu de la început. Părinții nu, la început au fost sceptici. Pentru ea, arta este un mod de viață, nu doar un lucru ce ține de educație și formare. Facultatea de Arte din Timișoara pregătește anual aproximativ 350 de artiști, mulți dintre ei devin cunoscuți încă din timpul studiilor. La primele ore ale dimineții butonează telefonul, la prânz își verifică mesajele de la prietenii virtuali, iar seara se încheie cu o conversație online. Este o zi obișnuită din viața unui tânăr pentru care internetul și tehnologiile moderne sunt la fel de necesare ca și aerul. Facebook este o rețea de socializare apărută în anul 2004. A fost răspândită rapid în toată lumea, iar acum are peste 1 miliard de utilizatori. Mulți dintre ei nu își imaginează o zi fără internet. Discuții, adică mesaje, te mai uiți, te mai interesezi. Fiind la facultate, avem site-ul nostru, grupul nostru, care, nu pot zic, sunt și multe prostii, dar este și foarte util. Adică accesezi 70 de oameni dintr-o dată, nu trebuie să suni pe fiecare sau așa, și atunci poți să pui poze, poți să pui
tot ce vrei. Fără internet, cred că aș merge la sală. Da, sau aș citi mai multe cărți, aș vrea să citesc foarte multe cărți. Am o adresă de e-mail, am Facebook de vreo 10 ani. Vă dați seama că corespondența prin internet este una viabilă. Foarte mulți tineri au devenit dependenți de internet. Însă pentru cei trecuți de prima tinerețe, o șuietă între prieteni bate orice rețea de socializare. Folosiți internetul? L-aș folosi, dar unde să-l folosesc internetul? Păi acasă, la calculator. Nu, eu am trecut de vârsta asta. Și Facebook-ul și toate le folosesc. Da? Așa că mă bucur pentru că există. Nu, dragă, că nu am timp. Fie că e vorba de discuții online sau față în față, un lucru e cert. Oamenii au nevoie de socializare. De 1 iunie, membrii Asociației de Voluntariat Interact Ripensis Timișoara vor desfășura activități pentru aniversarea Zilei Internaționale a Copilului. De asemenea, ei vor organiza o strângere de fonduri pentru Spitalul Clinic de Urgență pentru Copiii lui Sturcanu din Timișoara. Tinerii voluntari nu sunt la prima acțiune caritabilă. De această dată, ei vor să strângă fonduri pentru copiii de la Spitalul lui Sturcanu din Timișoara. Micuții se pot bucura de activitățile special pregătite pentru ei. Desene pe asfalt, pictură pe față și jocuri interactive. La eveniment vor cânta trupe ale liceelor din Timișoara. Noi am pregătit o serie de trupe de muzicieni chiar din cadrul liceelor din Timișoara. Mulți sunt din Lena, alții din Loga și chiar din CNB, fiind acompaniați de o serie de cântăreți din liceul de muzică, de specialitate din Timișoara. Membrii Asociației de Voluntariat sunt coordonați de Rotaract Ripensis Timișoara, un grup de tineri cu vârste de peste 18 ani. Rotaract Club Timișoara Ripensis pune la dispoziția unor fonduri cu care se vor cumpăra diferite produse și materiale care vor fi puse spre vânzare în schimbul unor donații și care vor fi folosite și pentru a fi donate sau date sub formă de cadouri unor copii. Interact Ripensis reunește tineri cu vârste între 12 și 18 ani, elevi ai școlilor din Timișoara, cu rezultate foarte bune la învățătură și în activitățile extrașcolare pe care le desfășoară. Consider că e un bun prilej de a mă implica în societate și de a face în sfârșit ceva, pentru că tot timpul am vrut, dar mai mereu am fost târât în alte proiecte ale altora și cred că a venit momentul să fac ce vreau și să fac ceva alături de un grup fain. Acțiunea va avea loc pe strada Mărășești din Timișoara, iar oameni de toate vârstele sunt așteptați să ia parte la acest eveniment. Civilizația unui oraș se vede uneori și pe străzile lui. Modul în care înțelegem sau nu să păstrăm curățenia în locurile unde trăim spune multe și despre nivelul nostru de educație. Deși în Timișoara sunt amplasate panouri cu mesaje care ne atrag atenția să păstrăm curățenia, nu toți reușim să ne menținem orașul curat. Este Timișoara un oraș curat? Unii sunt de părere că da, alții, în schimb, consideră că mai avem de lucrat la acest capitol. În ciuda avertismentelor, o parte din timișoreni uită că mediul înconjurător este important atât pentru ei, cât și pentru cei din jur. Ar putea fi mai curat. Pe aici mai vezi mucuri de țigări, mai vezi tot felul de lucruri. Ce îmbunătățiri ar sugera autorităților? Amenzi mici și multe. Nu amenzi mari, că îl omori pe om. Așa că un 10 lei pe care îl vezi că aruncă țigara pe jos, aruncă hârtia pe jos. Să fie lumea mai atentă unde își aruncă gunoiul, în primul rând. Nu unde a terminat de mâncat ciocolata jos la ambalajul. Se aplică sancțiuni într-o primă fază, după cum se știe, prin avertisment scris, după care la a doua abatere prin sancțiune cu amendă. Avem sute, chiar mii, putem spune, de sancțiuni aplicate anul trecut și acționăm zilnic pentru a avea un oraș cât mai curat și civilizat. Crezi că Timișoara este un oraș curat? Bună, poate doar în centru, dar există zone pe margine în care nu. Asta datorită și faptului că oamenii în general nu se interesează de partea asta ecologică și sunt dezinformați sau, mă rog, nu sunt informați corespunzător. Eu am locuit acum câțiva ani în urmă Timișoara și mi-a plăcut foarte mult Timișoara, așa cum la fel îmi place de mult. Autoritățile vor continua să-i amendeze pe cei care nu respectă regulile de curățenie, dar cel mai important este ca timișorenii să conștientizeze că transformarea Timișoarei într-un oraș curat este și responsabilitatea lor. Directorul Filarmonicii Banatul din Timișoara, Ioan Coriolean Gârboni, își dorește să vadă Timișoara o capitală culturală europeană. Prin spectacolele pe care le pune în scenă instituția pe care o conduce, speră să aducă muzica simfonică mai aproape de public. Timișoara ar putea deveni capitală culturală europeană 2021. Nu este singurul oraș din România care aspiră la acest titlu.
Oficialitățile și reprezentanții instituțiilor de cultură au inițiat un amplu program cultural pentru a obține candidatura. Nu pot să mizez pe ideea de a fi capitală culturală făcând concerte exclusiviste. Ne-am gândit să abordăm o politică repertorială care să fie la îndemâna tuturor, pentru că o capitală culturală se va baza în primul rând pe turismul cultural. Pentru a susține candidatura orașului a fost înființată și Asociația Timișoara Capitală Culturală Europeană. Timișorenii au avut parte de un spectacol inedit organizat de Filarmonica Banatul pe malurile râului Bega. Evenimentul a marcat Ziua Europei. Melodiile clasice bine alese au fost atrăgătoare pentru o audiență diversificată care a savurat un concert de calitate, însă nelipsit de elemente spectaculoase precum apariția unui OZN deasupra apei și niște focuri de artificii impresionante. Spectatorii au profitat din plin de atmosfera creată și au dansat pe ritmuri de vals. Un spectacol inedit și mai rar întâlnești în Timișoara așa ceva. Seara a fost foarte frumoasă, ne-am simțit bine. Eu sper că la lume le-a plăcut, au dansat, s-au simțit bine și o seară recoroasă și sper să mai continuăm pentru că luptăm cu foarte multă nădejde și optimism spre a deveni capitală culturală. Acesta a fost Jurnalul Liceenilor. Urmează știrile din sport cu colega mea Larisa Gancea. Vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Andra Kiper, o seară plăcută! Bună seara! Sunt Larisa Gancea și astăzi vă voi prezenta jurnalul din sport la televiziunea Liceenilor. Vom începe prin a-l cunoaște pe tânărul practicant de Scandenberg, Andrei Jurca, elev în clasa 11-a la Colegiul Național Bănățean din Timișoara. Cu puțină experiență, dar cu multă pasiune pentru acest sport, el a devenit vicecampion la Scandenberg la competiția europeană de Scandenberg din Lituania. Andrei Jurca este elev în clasa 11-a la Colegiul Național Bănățean. Pe lângă școală, el are și o pasiune deosebită. Practică Scandenberg și nu oricum. La campionatul european desfășurat recent în Lituania, a obținut titlul de vicecampion european la brațul stâng și locul 4 la brațul drept. Pentru mine a fost primul concurs, nu primul la nivel internațional, dar primul concurs de un nivel la care să simt cu adevărat un spirit de competiție extrem de intens. Urmează campionatul mondial și acum că știu cam de ce nivel va fi concursul, cam știu ce va urma. Dar până la campionatul mondial, Andrei mai are de susținut câteva teze. Colegii îl încurajează și abia așteaptă să aibă în clasa 12-a un coleg campion mondial. Între 27 mai și 2 iunie se desfășoară la Timișoara Săptămâna Olimpică. Evenimentul este organizat de Academia Olimpică Filiala Timiș și își propune să stârnească dorința de mișcare fizică pentru un public cât mai larg. Mario Borza o are ca invitată pe Maria Olaru, directorul filialei Timiș al Academiei Olimpicii Române. Mario, ai legătura. O am alături de mine pe doamna Maria Olaru, multiplă campioană mondială și olimpică. Toată lumea vă cunoaște în postura de campioană mondială. Cum este să fiți această dată în postura de organizator de evenimente sportive? Lucrurile în general sunt diferite. Nu pot să compar, etapa ca și sportivă și aceasta ca și organizator. Dar cum nimic nu este imposibil și asta este un slogan pe care cred că orice sportiv îl are, mă simt foarte bine în această postură, îmi doresc să fac multe lucruri frumoase și mai ales eficiente. Câți participanți estimați că vor fi prezenți la crossul organizat în data de 2 iunie? Noi sperăm că număr cât se poate de mare, având în vedere că anul acesta am făcut o propagandă destul de amplă, atât în rândul elevilor, școlilor, studenților, deci la toate nivelurile am încercat să facem lobby, plus cu un spot publicitar pe care pe această cale aș vrea să vă mulțumesc vouă celor din TVR și pentru oportunitatea de a fi parteneri la aceste evenimente. Eu sper și cred că vor fi peste 300 de participanți. Cum considerați că astfel de manifestări pot influența revigorarea manifestărilor sportive din Timișoara? Eu, prin ceea ce fac și nu neapărat eu și toți cei cu care colaborăm, încercăm să educăm publicul pe acest latură, aș putea spune, pentru că foarte mulți înțeleg greșit sportul sau au senzația că trebuie să-l facă că așa se cere sau că toată lumea vorbește despre asta.
Eu vreau, în primul rând, să le insuflu această dorință de a practica sport, să ajungă la starea de bine atunci când practică exercițiu fizic, indiferent sub ce formă. Și, de asemenea, îmi doresc ca ei să înțeleagă importanța sportului în viața lor. Și cred că asta este cel mai important lucru, să priceapă, într-adevăr, de ce e bine să practice exercițiu fizic. Vă mulțumesc. Invităm toți timișorenii să participe la acest eveniment. Larisa, ai legătura. Mulțumesc, Mario. Un alt timișorean practicant al sportului este atletul Nicolae Jurjiu, elev la Liceul Grigore Moisil și antrenat la LPS Banatul de profesorul Marcel Grigorescu. La baza sportivă a Politehnicii, elevii antrenorului Marcel Grigorescu se pregătesc intens pentru campionatele naționale școlare, care vor avea loc în 1 și 2 iunie. Și școala merge mai bine dacă face sport. Avem în obiectiv, ne-am fixat, vreo 3-4 titluri de campioni naționali și le obținem sigur. În primul rând mi-am propus să-mi fac record personal și să intru în primii 8. Timișoara are o îndelugată tradiție sportivă, inclusiv în atletism. În ciuda condițiilor vitrege în care se antrenează, așteptăm ca din rândul acestor sportivi să apară viitorii campioni. Acestea au fost știrile din sport la televiziunea liceenilor. Sunt Larisa Gancea, mulțumesc pentru atenție, o seară frumoasă!